Bună și nu m-am regăsit la un episod. Astăzi am găsit un joc fain pe Google Play care să vă placă, știu sigur. Este un joc numit Traffic Light și după cum vedeți se încarcă. Abia aștept să mă joc, nu m-am mai jucat. Bine, m-am mai jucat ăsta, am vrut să încerc să... What? Mă uit la cameră. Să... Bă, mă văd tare! Stai și tata. Bun, tot ce vreau să vă spun este că ești într-un oraș și trebuie să controlezi traficul. Hai să vedem și asta. Dar se controlează singur câteodată. Încă stai aici, nu faci nimic. Vreți? Bă, deci ce nu-mi place la mine în jocul ăsta este că dacă vedeți, deci, m-am spus, ce nu-mi place mine la jocul ăsta este că să lovești o mașină, bă, proștă, tu trebuie să oprești, nu trebuie să te bagi ca... Serios. Bun, acum se aude. Dăm seama, what? Dar cine ne place și neapărat, o să pleacă trenul. Și asta l-am mai jucat. Deci am jucat 1 și 3, bun, deci 2 l-am jucat. Dar cred că nu e cu cine pirată.